Salut prieteni, bine ați venit pe canalul meu Stereospex, un canal dedicat exclusiv review-urilor echipamentelor audio, cam singurul canal de România care este pe nișa aceasta. După cum știți, este foarte greu să obții un like, un share și, bineînțeles, un subscribe, mai ales dacă postezi din România, publicul tău nefiind chiar orientat spre nișa asta. Este foarte greu să te bați cu youtuberi din afară, așa că dacă vrei să mă ajuți, plac videoclipurile mele, poți da un like. Dacă vrei să mă ajuți prin distribuirea videoclipurilor mele, dați un share și, bineînțeles, dacă nu ești încă prietenul meu, apasă butonul de subscribe și asta se rezolvă. Astăzi primim foarte multe mesaje din partea voastră cum că ați vrea să vedeți o comparație între un Logitech Z623 și anume ăsta în spatele meu. Se vede. Și o boxă Partybox 310 și anume aceasta de aici. Am decis să fac această comparație pentru voi. Și numai pentru voi special. Și hai să vedem că se merită să ții un sistem 2.1 la un calculator să asculti o muzică ok. Sau pur și simplu să aloci un pic mai mulți bani și să ții boxa asta, care e un pic mai scumpă. Hai să vedem care se aude mai bine. Bun. După cum am spus, hai să începem comparația. O să începem cu Logitech cu ăsta Z623 în spatele meu. Hai să-l setăm la... să vă arăt și vouă. Hai să-l setăm. Eu zic să-l setăm la și jumătate. La volum. Hai să-l punem la jumătate aproape. Să zicem la un 45%. O să-i dăm drum din calculator la muzică. Este o muzică de pe White Bat Audio retro. Și vom face chestia asta imediat. Îi dăm de la început. Așadar, Logitech Z623 setat pe 45% volum. Basul, am uitat să vă spun, basul este la jumate. Nu știu dacă se vede în filmare. Da? Hai să dăm drumul să vedem cam cum se aude. Da, și am uitat să vă spun subwooferul ăsta aici. Deja s-a auzit, e bine. Asta a fost Z623 cu 45% volum și jumătate de bas. Îl dăm încet, de fapt îl oprim din calculator. Acum, după ce am auzit Logitech-ul ăsta, hai să auzim și JBL Partybox 310. Una singură menționez. Nu sunt două, e una singură. Haideți să-i dăm drumul. Sper să mai ai o baterie, da, are baterie. Bun. Ok, am scos și încărcătorul din telefon, de fapt telefonul din încărcător. Am mutat și boxa puțin mai pe centru să vedem cam cum se aude, da? Și o să-i dăm drumul. Tot așa. Cam la jumătate, bass boost este 1. Aceeași melodie. Să-mi spuneți cam cum se aude în comparație cu Logitech.
Bun, le-am auzit pe amândouă. Spuneți-mi cam care e combinația. Se merită să dai pe asta 26, da? Sau să-ți cumperi sistemul ăsta de la Logitech 1623 și să dai vreo 1100? Cam așa. Într-adevăr, sunetul este diferit, este la fel de bun, dar este diferit. Au o sound signature diferită, numai că, credeți-mă, dacă aș avea nevoie de un sistem care să nu mă fac de râs, da? Și la un preț destul de decent, aș alege totuși Logitech-ul. Dar dacă ai petreceri și vrei să te dai mare și mai ales cu sunetul ăsta și cu show-ul ăsta de lumini, ai putea să cumperi boxa asta de la Party Box, care eu zic că își face toți banii. Mai ales dacă ții două și îți iei și niște stative de-astea cum am eu aici, care apropo o să fac un test cu ele outdoors. Am văzut că se caută foarte mult testele astea outdoors cu boxe, mai ales cu JBL-uri, în pădure. Eu zic că se merită. Stativele astea le-am dat de pe OLX undeva în jur de 100 de lei și sunt destul de ok. Bun, încă o dată, vreți să mă ajutați? Like. Vreți să-mi distribuiți materialul? Share. Vrei să fii prietenul meu? Subscribe. Ne vedem la viitorul videoclip. Numai bine.